Deci, am terminat cu ăla. O să râdeți de mine, dar eu folosesc creme solară. Primăvara, toamna, vara și iarna, dar mai rar. Nu există să nu mă dau cu SPF. SPF, tu totul încurc cu cremă solară. Nu există, mă. N-ai cum. Trebuie să sortezi un pic astea din buchet. Da. Le-am sortat. Adică le-am dezlipit pentru că ele sunt lipite și știți ce greu se... Stați că am încurcat. Doamne, ce m-am speriat, am crezut că a căzut tot pe pat, că mai am unul asemănătoare aproape. Scuzați-mi de mai devreme, dar a venit cineva în cameră. Și da, deci, da. Deci da, așa. Nu știu ce, pe asta, dacă vă întrebați, îmi dați 15 lei. Revin, cremă, v-am arătat ăsta, da, cremă, așa, ce mai avem? Am singurul meu ruj care nu pot trăi fără el, este acesta. Efectiv are și un ambalaj foarte cute, se deschide de aici, ca un ruj destul de normal, sincer. Nuanța, nu știu dacă are nuanță, dar... E nuanța 6, dacă vreți e nuanța 6. Da, deci e nuanța 6, dacă doriți. Așa, încă un ruj. Se combină foarte bine cu ceva, dar nu vă arăt chiar acum. Foarte drăguț. Eu dacă cautam mai multe rujuri, dar nu vi le arăt acum. Ok, deci preferatul meu luci de buze, nu pot trăi fără el, deci. Ăsta e efectiv superb, e superb. Uitați-vă un pic ce aplicator are și e superb. Oriunde m-aș duce la lua, oriunde mă duc, îl iau. Și am revenit, da, deci v-am arătat luciul ăla de buze. Mai am unul primit de la ziua mea, mersi mami, le dam mami, este în ghilimele cu foiță de aur, are așa particule din alea și e foarte drăguț pentru că el îi transparent, dacă nu-l pui pe buze, din ăla se face altă culoare.